postul Paștelui, numit în tradiția populară și postul mare, este cel mai lung post de peste an, întinzându-se pe o perioadă de 7 săptămâni. Postul Paștelui precede sărbătoarea Învierii Domnului, fiind un post greu și aspru, mai ales în ultima săptămână, denumită Săptămâna Patimilor. Acest post face referire la postul de 40 de zile și 40 de nopți ținut de Mântuitorul Iisus Hristos. Pregătirea spirituală pentru sărbătoarea Paștelui începe din ultima săptămână a castlegilor de iarnă, numită de popor și Săptămâna Albă. Săptămâna Albă se termină cu Duminica Lăsatului de Sec, care cândva era o adevărată sărbătoare familială și chiar comunitară. Încă din preziua acestei duminici, femeile pregăteau bucate pentru masa nocturnă la care participau toți membrii familiei și invitații acesteia, vecini, rude, prieteni. Petrecerea nocturnă purta numele de Lăsatul Secului și continuă până către miezul nopții, moment în care fiecare mesean mănâncă în mod ritualic câte un ou, zicând o ușor, o ușor să-mi fie postul mai ușor. În Duminica Lăsatului de Sec, fetele și flăcăii rămași necăsătoriți, în caslegile de iarnă, erau luați în derâdere în cadrul unui obicei numit strigările de peste sat. Flăcăii se adunau în cete, se urcau pe înălțimile satului, de unde slobozeau roți mari din paia prinse și îi satirizau, prin strigături, sub formă de dialog, pe cei rămași necăsătoriți. Prima zi de după Lăsatul Secului se numea Lunea Curată, zi în care femeile nu lucrau nimic în afară de spălatul ritual al vaselor, pe care mai apoi le urcau în podul caselor. Tot în această zi, după petrecerea bahică nocturnă, unul dintre membrii familiei se scula mai de dimineață, lua fața de masă cu firimiturile rămase de la ospăț, ieșea cu ea afară și arunca resturile de mâncare păsărilor din curte, zicând: veniți, păsări, să vă dau și vouă din bucatele mele cu care prind postul, dar și voi să prindeți post de la bucatele de vară. În postul Paștelui nu se cântă și nu se dansează. Potrivit rânduielilor bisericești, această perioadă de post amintește de suferințele lui Hristos pe cruce. Astfel, în această perioadă, petrecerile sunt considerate nepotrivite. Se spune că de la postul propriu zis pot fi scutiți copiii, femeile gravide, lăuzele și bolnavii, însă asta nu înseamnă că se pot lipsi de postul spiritual și de rugăciuni. După ce au ținut post, creștinii trebuie să se spovedească pentru a putea mai apoi să se împărtășească. Spovedania presupune mărturisirea păcatelor și căința. Se face de obicei în ultima săptămână de dinainte de înviere. Tot în ultima săptămână a postului Paștelui, în fiecare biserică creștin-ortodoxă, se oficiază deniile, unele dintre cele mai frumoase și înălțătoare slujbe religioase, săvârșite după orele 18-19 seara.